Bună, dragii mei berbeci, aceasta este tabelarea voastră pentru luna noiembrie. Să vedem ce urmează pentru voi în această lună. Superbă, o lună iubirii. Simt foarte multă nerăbdare să fac această etalare pentru frații mei berbeci. Ia să vedem. Ce avem aici? Urmează un nou început, lună nouă. Lună nouă. Un timp pentru a dărui, nu pentru a primi. Lună nouă în semnul fecioarei. Ok, începuturi noi, un început clar de a oferi. Poate în această lună o să dați mai mult. Și poate că n-ar trebui să fiți concentrați pe faptul că primiți sau nu înapoi, pentru că poate o să primiți, la momentul potrivit o să primiți înzecit, ca să zic așa. Ia uite, așteaptă-te la o schimbare majoră. Eu vreau să iau cartea asta, nu știu ce carte e. Ești foarte aproape de atingerea obiectivului tău. De aceea simți și foarte multă nerăbdare. Sunteți foarte aproape să vă atingeți un obiectiv, un cel. Lucrurile se schimbă foarte mult, apare ceva nou, așteaptă-te la o schimbare majoră. Sunt multe, nu multe schimbări, e o schimbare, în mod special, o schimbare importantă. Simt așa că nu aveți timp de pierdut, parcă mă simt așa foarte, nu știu, să iau cât mai, să iau cărțile astea cât mai repede, să vedem mesajul ăsta mai repede, mai rapid. Hai să vedem alte cărți. Avem așa, echilibru. Cartea cu numărul 29. Înțeleg și îmbrățișez forțele opuse din viață care aduc echilibru. Da, yin și yang aici, uite, avem și o zebră, negru și alb. Deci lucrurile sunt foarte... Aveți de-a face cu ceva foarte diferit față de voi, cu opusul vostru, ca așa sigur, yin și yang aici, negru și alb, zi și noapte, și alte lucruri de genul acesta. Foarte interesantă cartea, mă atrage foarte mult. S-ar putea, uite, 29 noiembrie poate e un număr important pentru voi, o dată importantă din calendar și fix acum mă gândeam că da, am ceva important de făcut pe 29 noiembrie, incredibil. Și eu sunt ca și voi așa câteodată. Mă rog, poate o să realizați că sunteți foarte atrași de niște chestii total diferite față de voi în această lună. S-ar putea să faceți poate ceva total diferit, opus de ceea ce obișnuiați voi să faceți în trecut în această lună. Nu știu, să vă îmbrăcați altfel, să vă faceți părul altfel, să chiar simte așa o culoare excentrică pe care să o adoptați la părul vostru, să vă comportați diferit, să vorbiți diferit, nu știu, e ceva ce faceți diferit în această lună, ceva opus, da? La 180 de grade opus față de voi. Poate aveți de-a face și cu o balanță, că avem acolo echilibru. Altă carte ce avem aici, elementul pământ, sunt, nu, accept cu foarte multă grație abundența pe care pământul mi-o oferă. Da, va de-a face cu zodii de pământ, Capricorn, Fecioară, Taur. Hai să mai vedem cărți și după vedem și cărți de tarot. Și cartea asta. Frumos, ia uite ce frumos. Avem aici pădure, cartea cu numărul 38. Recunosc acest copil interior, copilul meu interior și îmi deschid inima către bucuria pe care el mi-o oferă. Foarte frumos. Da, și ideea asta de un timp de a oferi și nu de a primi. Poate voi oferiți mai multe, vă faceți mai multe plăceri. Poate e ceva neobișnuit pentru unii dintre voi, de-aia și am zis la început de echilibru. Poate că este ceva total diferit, n-ați mai făcut chestia asta, cum ar fi să vă
bucurați de plăcerile vieții, să vă face, să faceți ceva pentru copilul vostru interior, în sensul de, nu știu, să faceți, nu știu, să mergeți la un parc de distracții, să colorați, să pictați, să fiți, nu știu, să vă uitați la desene, să faceți ceva pentru pentru ăla mic din sufletul vostru, la copilul ăla mic, copilul, de fapt, care voi erați odată, da? Că toți am fost copii la un moment dat. Și poate unii dintre voi o să faceți ceva ce obișnuia să faceți în copilărie, în această lună și mai mult. Iar la baza pachetului avem aici acea spark, da? Îmi scapă cuvântul. Hai să numesc flacără divină, nu știu, scânteie, așa, scânteie divină. Sau Scânteia Divinității, cartea cu numărul 27. Reaprind această scânteie divină din mine, din interiorul meu, și recunosc că sunt parte din creație. La voi e multă recunoaștere, recunoașteți foarte multe chestii la voi, înțelegeți cât de importanți sunteți, înțelegeți cât de importante sunt fiecare... Păi, cât de importantă este fiecare părticică din voi, din interiorul vostru. Pur și simplu realizați cât de important sunteți, cât de importante sunteți, cât de, nu știu, cât de multe lucruri aveți de oferit în această perioadă. Să vă oferiți și vouă, nu numai să oferiți altora. Deci în această lună simt că o să vă oferiți foarte multe lucruri. Principiul fac că poate urmează și un nou început, iar asta vă ajută să oferiți, să dăruiți, nu știu, faceți ceva nou, se întâmplă ceva nou în așa fel încât veți avea posibilitatea să oferiți. Ia uite, împărăteasa, frumos, frumos, foarte frumos, împărăteasa, foarte multă energie feminină aici, foarte multă energie, creați ceva. Se întâmplă ceva frumos. E foarte mult frumos aici, e foarte multă iubire de frumos. Uite, steaua a vrut să se arate. Avem energia vărsătorului. Din nou, chiar simt așa foarte multă energie feminină și încă o femeie nouă. Patru de cupe, da, ia să vedem de ce a apărut patru de cupe. Pentru că avem un cavaler de bâte. Tot mai e acolo ceva, uite, și prințesa de monede. Tot mai e ceva acolo care trebuie stabilit, înțeles. E foarte multă energie. Instabilă, poate de-aia apare și echilibru. Acest început nou vă face așa să vă vedeți altfel. E ceva, îi se întâmplă ceva nou, care are de-a face și cu copilul vostru interior, deci are de-a face și cu trecutul vostru, cu o perioadă mai îndepărtată, are de-a face cu un sentiment de vinovăție, cu un sentiment de, nu știu, poate că unii dintre voi aveți acest sentiment de nu merit. Nu merit să am iubire, nu merit să am fericire, nu, da? Deși programe foarte bine rădăcinate, foarte învechite, din copilărie, poate, apare ideea asta de copil, de mamă, împărăteasa e mamă și e mama, deci ceva din de acolo, de atunci, din copilărie, de când erați voi mici și... Trebuie să le gestionați chestiile astea, să le înțelegeți, să vă dăruiți atenție, să vă dăruiți iubire, să vă dăruiți echilibru, să faceți ceva diferit, poate unii dintre voi o să mergeți la terapie, o să alegeți să mergeți la o terapie total diferită sau alternativă, un alt tip de terapie, e ceva ce o să faceți diferit, dar care este ce trebuie, da? Asta apare și steaua. Ideea de diferit, de non-conformist, extravagant. Și asta oferă mai multă stabilitate, da? Vine cu mai multă stabilitate, că avem elementul pământ și avem și ideea că îți atingi obiectivele. Deci în momentul în care veți face ceva neconvențional, total diferit, nu conformist,
extravagant sau nu știu, ceva diferit, ceva ce n-ați mai încercat până acum sau ați încercat dar acum mulți ani sau ceva timp. Lucrurile se fac altfel, se deschid altfel către voi, sunteți mai aproape de obiectivul vostru, sunteți mai aproape de echilibru, sunteți mai aproape de stabilitatea pe care vă doriți. Deci e ceva acolo cu diferit. Și are de-a face cu dăruirea. S-ar putea ca în această lună, cum am și zis, să oferiți mai mult, poate mai mulți bani, poate mai multă energie, mai multă atenție la ceva, la cineva, dar într-un mod necondiționat. Așa o să fie. Pentru că, cum am și zis, nu e momentul acum să primiți neapărat înapoi ceea ce oferiți. Veți primi, dar nu acum poate. Nu o să primiți așa, instant. Dar poate o să primiți sub o altă formă. Este și asta un mesaj. Poate că momentul în care, nu știu, oferiți bani, banii aceia pe care voi ați dat pentru voi, pentru ceea ce faceți, pentru ceea ce urmează să faceți, pentru copilul vostru interior, da? Pentru a vă rezolva niște traume din interiorul vostru, asta o să vă ajute, asta o să vă ofere o altă chestie, altceva care să vă ajute să vă atingeți scopul. Deci tot e bine. Da, e o energie așa de nou. E mai mult așa, parcă e cineva, e un copil, da, chiar așa e și aici, un copil care nu e chiar atât de mic, copil, când te gândești la copil, te gândești la, nu știu, 4-5 ani. Eu aici văd cineva mai mare, cel puțin 10-11 ani, da, e cineva așa la 10-15 ani care se joacă în spatele curții sale sau în grădina sa. Și pur și simplu se joacă și din joaca asta, joacă în ghilimele, că e metaforic vorbind, prin joaca asta pe care o are el. Merge așa pe un drum nou. Se duce pe o cărare nouă, pur și simplu. Da, în joacă, în bucuria aia lui, în fericirea aia, în simplitatea lui. Merge pe drumul ăla și pur și simplu dă peste ceva complet nou, dă peste o persoană nouă care îl învață să fie altfel, care îl învață să dăruiască. E așa, experimentează chestii noi. Da, prin joacă, prin faptul că își dă voie să fie el însuși. Asta e la voi, e ceva simplu. Aici nu simt că este o etalare profundă, e o etalare simplă. Cu prințul de monede, de bâte și cu patru de cupe, mai sunt momente care, nu știu, joaca asta nu se mai simte chiar atât de bine câteodată. Poate mai obosiți, poate mai aveți nevoie de o pauză. Orice ar fi, pur și simplu, continuați să mergeți, continuați să dăruiți, dacă asta simțiți să faceți, continuați să mergeți, nu știu, în echilibru, să vă bucurați, să zâmbiți, foarte important să zâmbiți în această lună, chiar simt asta. Și să lăsați lucrurile să curgă de la sine, să vă dați frâu imaginației, creativității, că aveți și împărăteasa, deci aveți foarte multă creativitate, aveți creativitate din belșug în această lună și dăruiți-o, faceți ceva cu creativitatea asta, dăruiți-o și altor oameni. Pentru că nu știți cine are nevoie și cine o să vă și ajute înapoi. Și vă va ajuta chiar prin a vă atinge obiectivul, oricare ar fi acela. Nu știu ce obiective aveți voi setate, mai ales în această lună. În fine, sunt așa niște lucruri. Urmează un nou început, o perioadă pe care o veți. Acest început vă face foarte mult să dăruiți, simt că dăruiți din plăcere și vă atinge și un obiectiv. Da, cam așa e luna noiembrie pentru voi. Cu note de echilibru, cu note de yin și yang, de polaritate. Ceva ce este la 180 de grade cu voi. De aceea zic diferit. Ceva total diferit pentru voi.
Întâlniți ceva total diferit. Verdele iese foarte mult în evidență, culoarea. S-ar putea să petreceți foarte mult timp în natură, afară, în această lună, să nu stați mai deloc pe acasă, pentru că vă cheamă, nu știu, vă cheamă natură, vă cheamă ceva, vă cheamă noul, vă cheamă acest început nou prin care poate deja treceți. Și asta este bine, pentru că aveți nevoie de acest lucru, aveți nevoie să ieșiți, aveți nevoie să experimentați viața. Copacii vă vor fi foarte apropiați, vă vor fi niște prieteni așa importanți și să ascultați așa, dacă stați mai ales pe lângă pădure, să ascultați ce vă transmit copacii, ce vă transmite natura, pentru că s-ar putea să primiți niște mesaje. Eu simt că e mai mult o lună în care veți comunica mai mult cu spiritele naturii, așa, cu spiritele din jurul vostru. Veți fi mai mult voi cu voi și cu energia voastră în această lună. Pentru că sunteți ghidați să faceți asta, sunteți ghidați să mergeți pe o cărare, da? E o cărare aici. O pădure, sunteți într-o pădure, mergeți pe o cărare și mergeți și tot mergeți și vă jucați și vă bucurați de ea, de viață, de perioada asta. Atât. Cam despre asta este vorba. Vă bucurați de perioada asta. Și chiar dacă veți oferi poate mai mult decât veți primi, nu este nicio problemă. Nu o să vă deranjeze acest lucru. Și o să vedeți de ce. O să vedeți de ce. Dar nu acum. Ca zodia avem Vărsător, Taur, Balanță. Bun special Vărsător. Sunteți și puțin abătuți așa aici cu începutul ăsta nou, dar s-ar putea să fie ce trebuie începutul ăsta nou. Da? Fecioară și cam atât, dar mă rog, zodii de pământ în mod special, Taur, Fecioară, Capricorn, iar ca numere 29 am zis 38, 6, 9 și 6 simt că sunt importante, 29 în special, deci pot fi date, da, 4 noiembrie, 17, 3 noiembrie, 13 noiembrie, 17 noiembrie și așa mai departe. Pentru cei care își doresc o etalare privată, dragii mei, mă găsiți în link-urile din descrierea acestui clip. Și ce să zic, vă doresc o lună superbă, eu vă mulțumesc că v-ați uitat și ne vedem data viitoare.